Salutare și bine ați venit la un nou episod de Minecraft. Da. N-am reușit să filmez celălalt episod care era înainte de asta, pentru că mi-a dat creier. Deci cum se poate să fie încă un pic să se facă și să-mi dea creier. Nu se poate așa ceva, frate. Bun. Vreau să încep episodul pentru că am găsit ceva foarte special. Da. Și am auzit că târnăcopul ăsta face niște șanțe să fie și blocuri pe lângă el. Da. Uitați. Am auzit că asta se pe lângă ce diamantul să fie. Oh my god, ce enchant! Ce mai tare enchant! 7 blocuri de cât o văd. Iată. Un stack și 4. Stack și 4 diamante. My god, sunt mai norocos. Stack și 4. Băi, fraților! Ignorați. Bun. Dați armură de diamond. Uitați-vă ce frumos și cu obiectul meu special. Trebuie să... Fraților, ce tare e. Nu știți cum e să găsesc păr de diamante, dar nu știu ce să fac cu ele. Deci un stack. 44. 9, 41. Ce întâi? Aerul nu trebuie mie. Nu știu dacă găsesc aerul. Da, da, am pornit să vă arăt. Să-mi ziceți ce pot să fac cu diamondul în afară de enchanting table. Uitați-vă. Am enchanting table. Armeam. Orice parcurs. De ce se fac oamenii ăștia? Nu e seara. Stați un pic. Vreau să mut de aici. Vreau să iau de aici astea. Să mai iau rafinații. Aici n-am nimica, nu? Asta iau și asta. Și iau ce să pun în copitați. Scuzați-mă că merge așa. Și... da. Am făcut asta în episod care era... Am aruncat niște buțeală de gol. I-am dat un zi. Da. Și am aruncat înapoi, erau enchantați. Da, deși nu mai facem acum enchant. Nu erau 3.
Să sunt la băzeni. E greu aici, dar nici măcar nu știu ce fac aici, da. Dar știu că vreau să sar. Da, o să văd ce mai pot să fac cu diamondul ăla. Lopata de... nu. De fapt am făcut lopata de... Și da. Nu o să fie atât. Nu știu ce să sunt 6 sau 5 sau 9 minute. Nu știu că nu se vede. Hai să te chei să faci să nu mai mâncare. Păi așa să sar. Mâncare nu, viață, de fapt. Viață nu, mâncare da. Mai am 5 jumătate, adică a 5-a e jumătate. Hai de viață mea. Nu ghiță și sunt să-ți bași piciorul. Îl lua pe tine. Să-ți bași piciorul el. Nu, asta-i. Bun. Am dat. Urăsc ferma, că totul sunt de la fermă. Și totuși, de fapt, și totuși totul e ciudat. Când eu cu lei, frunze și pasta mea, n-are nicio logică, dar în fine. Mamă, ce rău e, da binele. Bă, sunt de la țară, cum vreau să mă salveze. Cineva m-a ajuns de taimă și nimeni nu mă poate, pentru că am și un pic cu ceanta. Și acum merg spre casă mea. Frumos, hai da. Da, să fie frumos. Trebuia să fac ceva mai frumos. Nu o să mă las de YouTube nici în viața mea. De lor Minecraft-ul și YouTube. YouTube. Nu văd nimic. Aici am lăsat enchantul. Unde aveam chiar la mine enchantul, băi, fraților. Ok. Porcule, tai! Ui, pum. Început punem aici. Acum ne trebuie lapis. Lapisul ăla tâmpit care nu cred că mai avem. Să mergem în camera cu cufărul comun.
Lapis, nouă lapis. Să să momentul lapis. Aia, voi și lapis. Ce s-a făcut lapis? Le încercez cu toate cu asta 1. Am auzit că e bună și am pus și eu un cop. 1. Sunt niște pantaloni loți. Așa îi zic. Nu știu. Dacă sărim mai sus, mai sus, că mai nu văd nimic. Și fără să fie. Sare tot până acolo, dar mi se pare că sare mai sus, mai sus. Da. Am și armură enchantată, mai am 4 lapis. Nu contează. Contează că am armură tâmpită. Aoleu. Ce nu m-a speriat, bă. Aoleu, nu, porc psihopat. Porc psihopat. Bun. Să-mi las totul. Să fac niște blocuri de aeron. Și să încheiem episodul. Și de ce închei eu episodul aici? Nu știu. În fine. Să nu mă întrebați asta în comentarii. Da, cam atât și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați like, un coment sau nu vă umplic, un dislike dacă puteți acolo. Și da, pa!